Deci, care sunt principalele deosebiri între lentilele fotocromate, heliomate și lentilele polarizate? Ei, dacă nu te-ai gândit, o să-ți spun eu. O primă diferență este faptul că lentilele fotocromate se pot adapta în funcție de lumină, temperatură, expunere UV și reacționează fiind foarte sensibile inclus în ochii noștri. O altă caracteristică principală este faptul că oferă protecție la lumină. De aceea ele pot fi folosite atât în afară cât și în interior. Lentilele polarizate, în schimb, rămân închise și oferă protecție în principal la străluciri. Reduc strălucirea de la soare, oferind purtătorului o vedere mai bună atunci când se uită la suprafețe reflectorizante, cum ar fi apa, zăpada sau sticla. Comparativ cu lentilele heliomate, cele polarizate oferă o vizibilitate mai bună datorită efectului de reducere a strălucirii. Datorită proprietăților de polarizare, ele fac culorile din jurul nostru cu 30% mai vii, aceste lentile polarizate. Tu pe care le preferi?